Sâmbătă seara, 21 noiembrie, la Mănăstirea Bunavestire Tisa Silvestri, înalt preasfințitul Ioachim a oficiat slujba de intrare în viața monahală a mirenelor Ioana și Raluca, care au devenit astfel măicuțele Antonia și Teofana. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Să zicem pentru dânsele, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Sora noastră Teofana primește sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu spre rugăciunea cea de tot ceasul către Mântuitorul Hristos, că este dator în toată vremea sa ca monahie să-și ridice mintea la ceruri, în inimă, în cugetă și în gura ei, se poartă în numele Domnului nostru Iisus Hristos, zicând mereu: Doamne Iisus Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătoasa. Să zicem pentru dânsele: Doamne, miluiește! Doamne,